Nu uita să apeși pe butonașul de like și pe butonașul de subscribe și pe clopoțel ca să primiți notificări de fiecare dată când postez ceva nou. Și acum vă voi arăta videoclipul. Hello și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi ne vom juca Roblox, după cum vedeți. Și ne vom juca Survival the Killer. Azi o să încercăm să colectăm toate pungulițele de pe toate hărțile. Nu știu dacă o să reușesc, dar încerc. Uite, deci deja am colectat 5 și mai trebuie 2. Da. Ok, stai să dau asta mai sus. Uite aici. Nu acolo. Aici, oricum. Așa. După cum vedeți, am level 11. Ca să știți, din păcate, mi-am pierdut contul. Și am încercat să văd cum e să te faci fată. Nu, paparoni! Nici n-am mai apucat să zic. Și mi-am pus nume Maxi Big Stray, după cum vedeți. Poate aici o să fie începutul unei serii frumoase. Unde să mă ascunde fraierul ăsta? Bă, uite aici. Perfect. Nu mai trebuie să iau punguliță pentru că deja... Deja am făcut pe harta asta pungulița. Și nu mai are rost. Hai să nu stăm tot meciul acolo. Hai să încercăm să stăm pe aici. Adică nu pe aici, că e killerul. Uite. Am zis că e killerul. Am zis. Gat, unde-i? Ok, fugi. Uite-l. Fugi! Hai că-i dau. Hai că dau. Ia de aici, frere. Ok, fugi. Mă ascund în dulapul ăsta. Că de ce nu? Mi se face de 2 ori. După cum vedeți, mi se face level up de 2 ori mai repede pentru că mi-a colorat levelul. Am cât suntem aici, bă. Am că stau și eu la vizor. Să zic așa. Vizor. Tipă, unde m-am urcat, băi, ce nu mă găsește niciodată. Ok, să mă uit să văd care trebuie. Oh my god. Ok, dă unul heal. Ăla o să moară, a murit. Bă! Haide. Dă-i. Bun, fugi. Acum fugi. Repede. Să nu te vadă fraierul, se cărică. Uh-oh. E pe aici. Hai în dulap, repede. Așa. Bun. Foarte bun. E aici fraierul. My god. Mamă, ce bine că am scăpat. Nu-i da heal. O să mori, bă. Ok, fugi. Mamă, ce le dau heal la ăștia. Mai trebuie încă 2 heal-uri și gata, am terminat.
Are careva nevoie de ajutor? E aici. E aici. Dau bucată la ăla. Dacă nu caută în dulapul meu. Am înțeles. E aproape. Trebuie să dau sonorul să mă uit. Oh my god. Oh my god. Așa. Mamă, cum sună. Niciodată n-am dat cu sonor. Și mamă, ce departe fraierul. Ok, eu scap. Nu mai stau la discuții, eu scap. Uite așa, mă. Pepperoni pizza, complet. Poate următorul videoclip o să încercăm să-l luăm pe Siren Head. Mamă. Mai trebuie vreo 500 de bănuți. Adică, nu. Nu din nou. Așa. Intermision. Ce hărți o să fie? Ai ceva bun. Ce-mi trebuie? Ok. Trebuie spitalul și școala. Ok. Mamă, îți amândouă. Numai asta nu-mi trebuie. Asta. Vă rog, așa. Nu ăla. Of, nu. Fix ăla puteau să-l voteze. Nu. Ce mâini are. Pe asta știu ascunzătoare. Vă arăt 3 ascunzători. Prima îi... lasă-mă să urc, așa. Prima e aici. A doua e sub. Și a treia... Fugi repede. Și a treia e aici sus. Deci aveți vreo 3 variante. Adică nu chiar aici. Un pic mai... Am picat. Ok. Eu mai dat și la unul. Nu mă duc să-l salvez. Ce masacru a făcut fraierul. No, God! Ok, fugi înapoi. Fugi! Eu fug. Nu stau la dispute. O bate româna. Haide. Da la ăla, bucată. Mamă, eu văd tot de aici, de sus. Haide, du-te pe aici. Așa. Și stai, uite aici. Stai aici, așa. Asta e ascunzătoare mai bună decât acolo. Deci e mai greu să te ajungă, cred. Da, am uitat că killerul poate să sară. Pot să... nu pot. Parcă odată am sărit direct. E mai greu. Mai bine te duci pe aici. Eu ce drifturi făceam. Unde-i fraiul? Că nu mi-a dat la niciunul bucată până acum. Adică, nu, mă refer acum, nu până acum. De unde du ăsta bucăți? Că nu văd. Toți suntem în viață din câte văd. Nu, dar unde-i fraierul cu help me? Că nu văd pe nimeni. Bă, dar unde-s? Că nu mai pot. Dar unde-s? Nu, că nu mai pot.
Nu poți. Ibă, unde stau ăia? Ibă, ăsta s-a urcat în copac. Bă, ce ciudat. Trebuie să încerc și eu așa. Mamă, 3 suntem în copac. Oh my God. Ne dă bucată la toți. Ok. Cred că o să stau pe pod până la final. Sau nu fugi? Îi văd eu că sunt aici. Uite-l! M-a văzut! M-a văzut! Fugi! Fugi! M-a văzut! Fugi! Fugi! Dar de ce numai după mine vine? Am du-te și după ăla. Așa, am scăpat de el. Fugi! Run! Să nu te ajungă. Mamă, ce melodie! Fugi! Ia bănuțul, după aia fugi. Așa, bine. Hai să duc acest săculeț la aparat, dar nu trebuia. Mamă, nu a murit. Ce prost. Tantălău. Am făcut cur gras. Am dar mai durează mult. Intermisionul, că nu mai pot. Mereu am vrut să-l iau pe Siren Head ca și killer. Asta! Nu alea! Asta! Asta nu! Nu aia! E cea mai nașpa! Of, nu! Aia e cea mai nașpa. Plus că nu-s eu. Nu cred! Mamă! Un cocoșu. Și de pe harta asta am colectat. No! O să mă lasă. Mă facă praf. Fraierul se cărică. Nu pasă unde eu mă plimb. Cucuricu! Ok, dă-i talpă. Ok, mi-au dat bucată. Am înțeles. Cineva? Hei, cineva? De ce mă mai plimb? Degeaba. Așa, hai. Mamă, ce m-a salvat. Ok, eu am tăiat-o de acolo. Stau după un copac, că așa mi-e soarta. Lângă ușa de exit, no problem. Uite-o. Mamă, e columbu. Mamă, dă-i heal. Așa, mă, acum fugi. Cucuricu. Help me. O să mor.
Pa, pa, lumerea. Și chiar nu vreau să stau spectate, bă. Ibă la cocoșul ăsta. Nimeni nu votează hărțile mele, ceea ce nu-mi place. Plus că ăsta are level 23. Ibă, prin perete eu dat la om. Am pe casă. E pe casă, bă. Uite-l. Ăsta stă first person, bă. Ăsta stă first person, no. Uite-le, dă-le bucată. Așa, uite-o, bă. Mă, ce prost. Ce prost, nu. Du-te, dă-i bucată. Oh my God. Uite-o, bă. Cine nu o poate vedea, bă? Ce prost. Că nu mai pot. Că numai după mine au putut veni găinațul. Lasă de grădină sau cumva, stai să mă spăl. Dar numai după mine au putut veni găinațul, bă. Du-te și dă-le. Da, dă-le, nu. Dă-i. Ai, cât prost mai ești. Doamne. Prostul. Firar. Ha? A, da, Game Pass. Ia, e cu Robux? A, da. Mă, no. Firar. Asta că e mai faină. Te rog eu. Nu cred. Și eu pe ăsta l-am. Fac cu ăsta joc, nu că l-am. Ok, eu am terminat. Mamă, nu îmi vine să cred că-s dincolo cutiile. Pugi! Uite-le. Mă risc pentru asta. Nu mai contează. Uite aici e ascunzătoarea mea de zile mari. Aici niciodată nu caută. Bă, ce masacru face ăsta? Oh my God, uite-l. Nu cred. Mersi. Ok, eu nu mai dau niciun revive. Bă, ce masacru face ăsta? Nici măcar o punguliță de pe harta care
Mai... N-am reușit să facem challenge-ul acesta. Uh-oh. Ok, sper să nu mă vadă. Eu nu mai duc la el. Uite tu la aici, domne. Ok, eu am plecat de aici. My God. Pe lângă mine o trecut fraierul secărică. Tipă, ce faci ăsta? Asta acolo, că... deștept. Nu te las eu să mori. Ok, eu... Să nu mă vadă. Fix m-a văzut! Pe bune! Oh, help! Me! Am murit, am înțeles. Ai, nu, dar și proști, nu vin să te salveze. Nici nu era lângă mine. Pe bune? Am probleme și acum, iată, trebuie să-mi pun la încărcat telefonul. Hai să-mi iau încărcătorul. Hai că acum am pun telefonul la încărcat. Așa. Dar cine mai este? S-a terminat runda. Ok, am înțeles. Curmare, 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 curmare. Curmare, curmare, curmaricel. Curmaricel, curmaricel. Uita! Nu! Asta. Ei. Frate, deci eu nu mă mai joc. Bine, acum chiar că nu mă mai joc. Bye, bye. Frate meu, hai să mă relaxez un pic. Că merit ceva. Ia, merit ceva? Bă, să mă uit eu, Monster School. Cred că ăsta. Bă, nu așa arăta de la Tobiz. Sau da? Zombie atunci s-a trezit.
Tipă, de unde a scos el un scaun? Că-ți trebuiau 3 elemente, nu numai unul. Pentru o clipă credeam că vopsește cu arcuri. Asta vopsește cu telefonul în mână. Ăsta n-are mâini. Ok. Simt că o să iasă o porcărie. Mamă. Și asta doarme la școală. Ioi. Asta e de la Tobiz. Clasica. Ai, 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 ai. Ce n-ai? What? What the fuck? Oh, Enderman. Mamă. Pac-Man. Ha! Ce mai? Iui. Prost că ne. Ce? Câinele. Ce? Bine, mă. Libă sticlă pe jos. Băi, o călcată sticlă. Așa, mă. Toți. Că de ce nu? Aha, 12 minute, ok. Mama, zici că e Siren Head. Cum sună în pădurea aia? Mamă. Siren Head, bă. Uite-l pe pom. Am zis eu. Bye bye. Cum face?
Nu am mai văzut videoclipul ăsta. Zici că am ghicit că o să apară Siren Head. O, toți deodată, ca pe Roblox. Florislava. O, da. Stai ce? Ibu. Ha? Ha? Rantini. În frunte cu lava. Ce? Așa, mă. Rahatul. Mereu îl denervează tabla aia. Mamă, s-a enervat. Busted. Ha. The heck?
Cam asta a fost episodul. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!